ziua doamnelor, domnilor și dragi copii. Azi visați vreodată să fiți în locul cuiva sau cum să se mai spune, să fii în papucii cuiva. Ei bine, un colecționar anonim a plătit peste 200 de mii de dolari doar că se încălța să se încalțe cu papucii lui Steve Jobs, mai exact cu sandalele lui. Dar cine este Steve Jobs? Ei bine, el a fost cofondatorul și directorul companiei Apple, cea mai mare companie producătoare de telefoane mobile, tablete și multe altele. Deși avea o avere de 10 miliarde de dolari, Steve Jobs venea la birou încățat cu sandale și purtând mereu o maletă neagră. Steve Jobs i-a purtat sandale despre care vorbim în anii 70, iar după moartea lui, un fost angajat i-a găsit la gunoi, nu uitați. Steve Jobs a spus cândva așa: nu te da mare cu lucruri scumpe. Inteligența este cel mai de preț accesoriu pe care îl poți purta. Eu sunt Carol, mai bine pe curând!